Dar dacă am aflat ceva de-a lungul vremii, aceea este că nu întotdeauna cuvintele spun adevărul. Munca mea de zi cu zi, atât cea de actor cât și cea de profesor coordonator, mi-a arătat cum ele creează o realitate, o veșnic altă realitate. Astfel, ele se dovedesc atât de mincinoase, încât până și Sisif ar fi ajuns strivit de greutatea propriei stânci. Mi-am așternut gândurile într-o scrisoare pentru voi. Cu permisiunea voastră, am să vă citesc. Am uitat în ce împrejurări am privit pentru prima dată stânca. Țin minte doar cum greutatea crescândă, bălăbănindu-se fragil de-a dreptul și de-a stânga mea, mi s-a părut numai un produs ironic al perseverenței lui Sisif. Am încercat să mi-l imaginez fericit. Nu știu dacă am reușit în totalitate, dar știu că a fost pentru prima dată când am reușit să înțeleg că nu mai are atât de multe motive de întristare ca altădată. Ba din contră, aș putea spune. Muntele pe care își urca stânca este tot ce are. În afară de asta, nu mai există nimic. Și poate, ceea ce este cel mai important este cât de bogat sau cât de sărac reușește Sisif să ajungă, la final de zi, acolo sus. Pe atunci încă nu aflasem câte primejdii ascunde o lume fără îndoieli. Dar credeam că pot bănui. Vine o vârstă când poate ne dăm seama că un destin ratat a început întotdeauna prin refuzul de a-ți pune întrebări, încă de la o vârstă fragedă. Iar educația este stânca ce ne transformă pe fiecare parte într-un Sisif reinventat, în fiecare zi aproape de final, doar pentru a descoperi același veșnic scop traversat prin căi diverse. Unii ar crede că stânca este simbolul zădărniciei, permanent, când în fapt am aflat prin propriile mijloace că nu este altceva decât o minunată proiecție a ascensiunii, privită în lumina unei aventuri constante. Sisif astăzi are la poalele sale mai degrabă un munte de informație de străbătut decât unul de piatră. Iar stânca din spate, nu este decât o unealtă. Sisif astăzi are datoria de a citi pentru a cunoaște, pentru a-și dezvolta imaginația, pentru a afla alte păreri, ca mai târziu să creeze altele, personale, pentru a crea, pentru a inspira, în final pentru a evolua, ca om, ca societate. Omul, astăzi, este înconjurat de informații. Dar dacă am aflat ceva de-a lungul vremii, aceea este că nu întotdeauna cuvintele spun adevărul. Munca mea de zi cu zi, atât cea de actor cât și cea de profesor coordonator, mi-a arătat cum ele creează o realitate, o veșnic altă realitate. Astfel, ele se dovedesc atât de mincinoase, încât până și Sisif ar fi ajuns strivit de greutatea propriei stânci. Privite din acest punct, unde este totuși puterea cuvintelor? Care este adevăratul câștig pe care îl oferă cărțile? Aș tinde să răspund simplu: prin crearea emoțiilor. Cititul dezvoltă, poate mai mult decât orice altceva, atât latura cognitivă, cât și inteligența emoțională și empatia individuală. Să ne imaginăm doar cum ar fi să-i smulgem lui Proust stiloul din mână când scrie În căutarea timpului pierdut. Cum ar fi să lipsim istoria universală de curajul lui Don Quixote? Sau să-l scoatem pe Shakespeare din camera sa unde a scris Romeo și Julieta? Toți oamenii care au scris o carte, au compus o melodie, au sculptat, au pictat, au împărtășit din crezurile cele mai intime, nu au deținut adevărul absolut. Niciunul dintre ei nu a făcut-o. Și totuși, lumea de astăzi merge pe coordonatele pe care ei, într-un punct al istoriei, le-au traversat și le-au trasat. Evoluția vine prin încercare. Încercarea pornește din dorință, iar dorința prin educație. Educația este un produs definit nu doar de acțiuni trecute, cât mai mult decât orice din dorința unor acțiuni viitoare.
cititul, călătoritul, chiar și simplu ascultat al altora, mai inteligenți, mai învățați, mai înzestrați decât noi, nu poate însemna decât o modelare constantă a sinelui. Am aflat, nu cu mult timp în urmă, cum educația înseamnă de fapt simplul gest de a călăuzi. Tot astfel, am aflat puțin despre puterea cuvintelor când am avut șansa de a fi profesor coordonator. Lumile mele, cuvintele mele, cărțile pe care le-am citit, oamenii pe care am întâlnit, cu poveștile, sfaturile, întâmplările lor, s-au intersectat cu lumile copiilor mei, până într-un punct. Punctul în care imaginația lor, felul lor unic de a fi, trecutul lor, au creat o lume care aparține întru totul. O informație pe care o consideram a-mi aparține a remodelat destinul altuia. Asta este cu adevărat frumusețea educației. Adevărul este întotdeauna personal. Cum astfel am putea înțelege de ce o carte citită de mai multe persoane este percepută în moduri atât de diferite? Pentru că aceasta se intersectează cu tot trecutul persoanei. Tot astfel, digitalizarea a creat un imens punct de conexiune între informații, dar a pierdut poate din conexiunea reală. Există poate, mai mult decât vreodată până acum, un sistem ce seamănă unor vase comunicante. Cu cât un vas se umple mai tare, cu atât celălalt se golește. Astfel, nu trebuie pierdut din vedere rolul cititului. Întotdeauna cititul, prin complexitatea și puterea sa, a creat un spațiu personal, ce nu trebuie înlocuit cu digitalizarea. Acestea două trebuie corelate inteligent, iar pentru asta trebuie să deprindem dorința de a te pierde în lumea cărților. Exprimările sărace, exprimări emoticonale, sunt astăzi produsul unei lipse provenite din absența cititului. De când a apărut cartea, ca și produs de masă, ea a avut timpul necesar să ducă la naștere și renaștere constantă. Dincolo de acțiune, să nu uităm că există esența. Ce se întâmplă dincolo de acțiune? Articulațiile interioare, personale, relațiile dintre persoane, înțelegerea de sine. Acestea pot fi produsul cititului constant. La final, nu-l mai văd pe Sisif împingând stânca. S-a oprit undeva aproape de mijlocul muntelui, pentru a admira priveliștea. Cine a spus că strădania constantă de a evolua nu are cele mai bune roade? Împreună inspirăm tinerii din România.